Locul ăsta e drăguț! Am auzit că mâncarea e grozavă aici! Ah, mă scuzați! Meniul dumneavoastră, domnișoară! Vezi mâncarea în aur? Totul costă o avere! Mai am nevoie de un minut! E ceva sub 100 de lei? Apă pentru prânz să fie! Putea fi mai jenant de atât? O apă de la chiuvetă? Mersi! Frate, care-i problema ei? Bună, scuze că am întârziat! Poftiți meniul! Am zis nu! Desigur! Plecat? Cam adus eu niște haleală! Prăjiturică cu ciocolată vrea cineva? Locul ăsta e mult prea scump! Ca să strecori mâncare într-un restaurant elegant, lipește-ți-o de cor! E ca o jartieră secretă din dulciuri! Dar vezi să-ți acopere rochia totul! Vrei și tu? Stai să verific inventarul! Poftim! Ia-o repede! Îți rămân datoare! Ah, dulce alinare! Așa de foame! Oh, fie atât de greu să dormi aici! Acum e momentul perfect! Fă-ți treaba, șoricelule! Distracție plăcută! Ai grijă! Ce-i cu zgomotul ăla? Sigur aud ceva! O să te prind! Evatează un criminal? Nu, mai rău! Oh, șoricelule, ți-e foame? Știu că ești aici! Ce fraieră! Eu te țin controlul acum! Serviciul de livrat ursuleți gomați sosește! Pe curând! Ce a fost aia? Wow, ce priveliște minunată! Nu te supăra! Nu merge cum trebuie! Nu pot să opresc! Tu deții controlul, a? Cât de greu poate fi? Șt, fă liniște! Unde-i chestia aia? Am șters-o de aici! Nu-l vrei înapoi? Cred că am scăpat! E ca și cum am murit și am ajuns în raiul ursuleților gomați! Cât trăiești, înveți, nu? Un suc răcoritor o să mă facă să mă simt mai bine! Ce? Nu se întâmplă niciodată asta! Adică nu mai pot să-l beau acum? Of, Lana, ce trist! E deja dimineața? Aoleu! Trebuia să fiu trează de o oră! Nu mai am timp să aleg haine! Am reușit la mustață! A, da! Haide, grăbește-te, liftule! De ce nu se întâmplă nimic? Ah! Abia mi le făcusem! E inacceptabil! Uite, 300 de lei duși pe apa sâmbetei! Ci se pare că ora a început deja! Sper să nu mă observe nimeni! Și uite așa a apărut Hercule! Ia să vedem! Tu! Vino aici și citește-ți tema! Frate! O să fie nasol! Unde e sticul ăla? Nu văd gaura! E invers? E, tortul meu nu arată deloc apetisant! Și miroase mai rău decât arată! Vrei cumva să facem schimb de torturi? Hei, ce-i ăsta? A mai apărut un buton! Are un semn de întrebare pe el? O să-l apăs!
Wow! Ce naiba se întâmplă? Sunt afară! Ce bine! Nu trebuie să mai văd tortul! Ce naiba? Unde sunt? De ce sunt îmbrăcat așa? Cum ai ajuns aici? Unde-i prietena mea? Asta e! Bun venit la provocarea noastră de decorat torturi! Ia să vedem! Am primit un pistol cu apă! Oare ce conține? Oh, are glazură galbenă! O să pun puțină pe fiecare bezea! Hei, vrei să facem schimb de torturi? Of, bine! Uite, o să pun niște glazură și pe tortul tău! Wow, l-a transformat complet! O să gust frișca asta de deasupra! Hei, te super dacă gust și eu? Am înțeles, cum vrei! Ah, l-ai transformat înapoi într-un tort cu alge marine și tăiței! Ce? Acum trebuie să pun deasupra și castraveți murați? Cum am ajuns în situația asta? O să deschid borcanul și o să scot un castravete murat. Ce grețos! Nu-mi plac deloc castraveții murați! Miros oribil! O să-i aranjez așa pe tort. Scuzați-mă! Ați văzut cumva acest nelegiuit? Uită-te mai bine! Și tu? L-ai văzut pe undeva? E dat în urmărire! Oh, nu! Uite castravetele murat pe care îl caută! Trebuie să scap rapid de el! Ah, te-am văzut! Castravetele ăsta murat îmi tot scapă! Dar nu și de data asta! Veniți amândoi cu mine! Și tu, domnișoară! Și pedeapsa voastră trebuie să vă mâncați torturile! Exact! E timpul pentru o porție de tort! Nu-i bai! Să-i dăm drumul! Ce mult îmi place tortul! E plin de cremă și sirop de ciocolată! Castraveții murați și algele marine nu au ce căuta pe un tort! Și am atât de mult tort de mâncat! Ce mă fac acum? Excelent! Tina, trebuie neapărat să vezi asta! Uite ce face! Toarnă-l peste suc, nici măcar nu se observă! Apoi bagă-l la frigider! Apoi aștepți! E gata! Nu mai e suc, vezi? Trebuie neapărat să încercăm asta! Și eu am pregătit siropul de porumb! E fix aceeași marcă! Hai să vedem dacă ne iese! Încep să torn! Pune mai mult! Se combină bine, vezi? Hai să folosim colorant alimentar verde! Așa o să obținem o pastă verde! Super! Stai! Niște bombonele colorate nu strică niciodată! Bine, dar nu prea multe bine! Perfect! Mai avem de făcut un singur lucru! Agită, agită! Noroc! Hai să le băgăm la frigider! Pe curând! Acum așteptăm! Gata? Sunt foarte reci! Și acum testul suprem! Pe locuri, fiți gata, stoarce! Chiar a funcționat! E ca o bomboană gumată cu gust de Sprite! Uite cum arată a mea! Bombonelele colorate chiar au fost o idee bună! Ok, hai să facem schimb! Ești gata pentru un nou truc? Dacă zici tu! Ce bine arată pizza aia! Dar nu o taie cum trebuie! Uite! Wow! Acum e un pic mai mică! Dar pare a fi o pizza de mărime normală! Interesant! Vrei să încercăm și noi? Cred că am o pizza în frigider! Scrie să nu ne atingem de ea! Scuze, Kevin! Hai să vedem dacă observă! Fac eu onorurile! Trebuie tăiată fix pe mijloc, nu? Și a doua tăietură! Trebuie să mă asigur că o tai drept! Arată bine! Acum scot bucata asta, apoi lipesc jumătățile! Poftim! Miroase extraordinar! Dar mai avem ceva de făcut! Nu se supără nimeni dacă mai tai o bucățică, nu-i așa? Așa! Eu nu-i spun dacă nu spui nici tu! Da, clar mai vreau o bucată! Perfect! Voilà! Ce idee genială! Ai auzit? E Kevin!
Nu a mai rămas pizza deloc! Nu o să observe, nu? O să fie o pizza personalizată! Repede, vine! Unde mi-e pizza? N-ați mâncat-o, nu? Nu! Ce mică e! Foarte interesant! O să mănânc în camera mea! A fost cât pe ce să ne prindă! Ce cool, nu? Uf, mi se face cam foame totuși! Îmi ghiurțe stomacul! Hei, hei, ia uite! Ha, ai prezis că mi-e foame! Scuze! Stai, cred că am o soluție! Ta-da! Ciocolata ascunsă în mânecă! Nu se poate! Eroul meu! Wow, se pare că prezic eu ceva acum! Suntem noi mâncând ciocolata! Oh, nu, am fost prinși! Și transformați! Nu vreau să fiu o veveriță! Sunt varză la cățăratul în copaci! Trebuie să ne gândim la ceva! Efectiv, mor de foame! Oare am putea? Hei, ia uite ce idee am! Și acum un pic de magie! Perfect! Încape pe spatele telefonului! Ce de ciocolată delicioasă! O să iau o bucățică acum! Oh, Doamne, e așa bună! Hei, ce se întâmplă acolo? Voi doi, mâncați? Nu, domnule, sunt doar telefonul și husa mea! Întoarceți-vă la treaba voastră cu divinația! Nu pot să cred că a mers! Hai să mai mâncăm! Petrecere! Acum trebuie să așteptăm invitații! Da! Vrei ceva dulce cât timp așteptăm? Nu putem mânca doar dulciuri galbene! Petrecerea e și despre culoarea verde, Emma! Vezi? Așa e mai logic! Verdele ți se pare mai bun? Galben în centru! Verde! Da! Da! Te învăț eu minte! Îmi plac provocările! Ești sigur? Ah, mută-ți bolul odată! Nu e corect! Galbenul e o culoare idiotă, Emma! Nu! Uite ce ai făcut! Aoleu! Trebuie să o luăm de la capăt! Sau poate... Știu! Vrei să combini două culori? Începe prin a topi bomboanele verzi! Apoi adaugă niște smântână! După ce ai amestecat totul, toarnă lichidul în câteva păhărele înclinate! Ai grijă, nu le umple până sus! Apoi adaugă următoarea culoare! Dă-le la rece și servește-le! Super! Yuhu! Cine are chef de ceva dulce? Șaturi cu lămâie și lime! Poftă bună tuturor! Sunt tari! Folosește o linguriță! Trăiască lingurița! Acum hai să dansăm! Bună! Uite biletul meu digital pentru film! Totul pare în regulă! Intră, vizionare plăcută! Bună! Am venit la film! Ăsta e biletul meu pentru film! Dar trebuie să văd ce e în geanta ta! Vorbești serios? Ok, poftim! Ocolesc! Gata! Doar pe astea le-am la mine! Poftim? Uite ce de dulciuri! Clar o să le confisc! Ești o răutate! Eu doar îmi fac treaba! Hai, frate! Tipul ăla de la pază nu glumește când caută mâncarea! Poate merge să fac ceva în legătură cu asta, totuși! Da, normal! Pot să-mi folosesc produsele de machiaj! Ele sunt mereu soluția! Ok, mai întâi trebuie să scap de luciul de buze! Și acum mi-am luat cutia de suc! Clar o să am nevoie de suc! Așa că o să scot un pic de suc cu seringa asta! Ok, cred că e destul suc! Acum pot să-l pun în recipientul luciului de buze! Trebuie să umplu chestia asta cât de mult pot! Gata! Și acum pot să-i pun la loc capacul!
Trebuie să-l închid bine. Nu vreau să-mi curgă în geantă. Bun, e imposibil să-și dea seama că ăsta nu e un produs de machiaj. Uite, pot să mi-l aplic pe buze și e delicios. Bun, e timpul să văd filmul ăsta. Ah, stai, știu că o să vrei să te uiți în poșeta mea. Stai liniștit, o să scot totul ca să vezi. Da, aveam niște ronțăieli, pot să le iei pe toate. La gunoi cu ele, pa, pa! Ah, dar astea sunt farturile mele. Pot să le păstrez, da? Am nevoie de ăsta ca să-mi hidratez buzele. Chiar nu-mi pasă de produsele tale de machiaj, intră! Grozav, mersi! O seară plăcută! Ah, ce întâlnire dubioasă! Da, am reușit să intru în cinema cu sucul meu! Apropo, chiar am nevoie de o gură acum. Nu poți urmări un film fără să mănânci popcorn. Și marca asta e preferata mea. Am uitat că trebuie să-l pregătesc mai întâi. Nu am și popcorn gata făcut pe aici? Eram sigură! Of, nici ăsta nu e gata. Acum ce fac? Altă cutie? Oare cine a pus-o atât de sus? Nu! Plouă cu Skittles, oameni buni! Vai de mine! Au căzut peste tot! Ce mizerie am făcut! Nu! Nu în tigaie! S-a terminat furtuna de Skittles? Nu mă așteptam la asta! Ah! Au ajuns chiar peste tot! Acolo chiar nu au ce căuta! Cred că trebuie să amân seara de film! Curățenie în bucătărie într-o seară de vineri? Ce nasol! Dar n-ar strica o gustare! Și am o idee genială! Popcornul ăsta ar avea nevoie de un strop de culoare! O să-l pun în tigaie ca de obicei! Dar o să las în tigaie și bomboanele Skittles! A început! Și deja miroase bine! Uite ce culori intense! Încerc unul roșu prima dată! Crezi că are gust de Skittles? Pot afla într-un singur mod! Seara de film e oficial reinstaurată! E pe drum deja? Mă ucide dacă vede ce dezastru am făcut! Asta înseamnă un singur lucru! E timpul să fac curat! Și, în primul rând, spălăm podeaua, prieteni! Ah! Hei! Cum de s-a întâmplat asta? Da! Nu te cred! Nimic nu-i mai rău ca niște șosete ude! Eh, să mergem înainte! Of! E așa scârbos! Am reușit! Aproape! Și acum, partea amuzantă! Podelele astea chiar aveau nevoie de un frecat sănătos? Ăsta e un antrenament bun! Auleu! Și eu credeam că aproape terminasem! Să le spălăm și pe astea! Sunt echipată și pregătită! E cam plictisitor! Putem grăbi nițel treaba? Ia! Bine că s-a terminat! Stai puțin! Cum de n-am văzut-o pe asta? Zici că nu se mai termină curățenia asta? Frate, ce bine mirosă ăștia, nu? Pumpariu ca un gust și mai bun! Ups! Ketchupul nu pătează, așa-i? Mersi! Și tricoul ăsta era și nou-nouț. Ar fi fost o alegere bună să purtăm bavețici. Termin toate astea? Ok, cred că mă prind acum. Creion idiot! Pe cine păcălesc? Habar n-am ce fac! Măcar cafeaua mea e tare. Ok, concentrează-te. De fapt, știu răspunsul la asta. O fac! Cred că răspunsul e B. Încă o cafea? Așa mai merge.
Nici măcar nu mai văd bine. Nu am timp să obosesc. Trebuie să țin ochii deschiși. Uf! Munca mea e fleașcă. Ce dezastru! Sunt așa neîndemânatic. E timpul să umplem iar. Ce s-a întâmplat aici? Ai vărsat cafea pe toate? Amărâtule! Aș vrea să te pot ajuta. De fapt, poate am cum. Dă-mi cana ta. Capacul meu de la chipsuri se potrivește. Asta ar trebui să te scape de alt accident. Unde rămăsesem? Nu! Hei, chestia asta nu s-a vărsat? Lily chiar știa ce face? O menține și caldă. De-ar putea rezolva și problema asta. Ok, de data asta avem un buton. Încep eu! O banană! Mult mai bine decât ce-am primit până acum. Vai de mine, se întâmplă ceva! Ce frumoasă e! Ok, e rândul tău! Ia să vedem! Se pare că am primit niște vată de zahăr. O să deschid cutia și o să scot. O să pun un pic în zona asta. Arată bine! Și trebuie să o și gust. Pare a fi delicioasă! Vai de mine! Sunt sălbatică! Wow! Chiar că... Sunt ca un om de știință nebun! Ia să pun asta aici! Asta miroase bine! O să pun puțin în pahar! Și poate și niște lichid din ăsta roșu! Încă puțin! Ia să deschid sticluța asta care arată cam înspăimântător! Hei! Mi-ai înroșit banana! Ia să miros și să gust rezultatul! Mi-am revenit la normal! Acum arăți mult mai bine! Da, banana mea, care acum e roșie! Poate-i bună și așa? Miroase cam ciudat! O să pun pe tort! Nu știu ce să zic, măcar are o culoare frumoasă! A revenit frânghia! Trag eu prima de ea! Un telefon mobil! Ce ar trebui să fac cu ăsta? Nu e dulce și nici comestibil! Da, e clar un telefon adevărat! Cred că o să-l pun aici! Nu, nu arată bine! Habar nu am ce să fac cu el! Hai să vedem ce primesc eu! O pungă de jeleuri cu mate! Dar au formă de șuricei! Ia să încerc unul ca să văd ce gust are! Nu e rău deloc! Stai! Ce n-ai, Paiola? Un șoarece! E un șoarece acolo! Poftim? Ce ne facem? Știu! Grăbește-te! Hei, ce faci? Ce-i ăla, un șoarece? Vino să ne salvezi! Pot să fiu puternic la nevoie, dar ne vedem altă dată! Ce naiba? Ne-a lăsat baltă? Ok, o să-mi fac curaj și o să ne salvez! La atac! Cred că l-am prins! Ia să mă uit puțin! Ce ciudat! S-a transformat într-un șoricel gumat! Serios? Șoarecele a dispărut? De ăsta ne temeam noi? Poate că am exagerat? Nu știu ce... La la la, ba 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 ba! Suc! Ba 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 ba, la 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 la! Ups! Nu! Oprește-te! Nu mă așteptam la asta! Măcar au mai rămas câțiva stropi! Haide! Ce nervant! Măcar mai e o altă sticlă! Nu mișcăm, ușurel! Te rog să nu mă faci fleașcă! Stai! Mi-a venit o idee mai bună! Pot să folosesc siropul ăsta de porumb! O să pun o lingură de sirop de porumb în suc! Cred că ajunge! O să pun capacul la loc! Mă asigur că e strâns bine și acid sticla! Apoi o bag în frigider ca să se întărească! Cred că e gata! Ba, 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 ba! Nu trebuie să mai fac griji că stropește peste tot! Wow! Ia uite!
și are un gust delicios! Chestia asta e mult mai bună ca sucul obișnuit! Nu, dă scroll în continuare! Bingo! Chiar crezi că funcționează? Le bagă în cuptorul cu microunde! Apoi ce se întâmplă? S-au topit complet! Acum ce facem cu asta? Stai puțin! Nu cred! Trebuie să încercăm și noi asta! Un cuptor cu microunde? Avem! Am adus niște bomboane gumate și o farfurie care poate fi folosită la microunde, evident! Uite ce de culori! E nevoie de doar câteva minute! Deschide, deschide! Ai grijă să nu te arzi! Ce tare! Acum o să iau un pai! Și o să suflu! Funcționează! Îți vine să crezi? Și e și bun la gust! Bravo! Hai să mai facem câteva! Wow, ce mare a ieșit ăsta! Am o idee! Hai să folosim și ursuleți gumați! Ăștia sunt preferații mei! Hai să le urăm succes! O să se încingă bine de tot! Abia aștept să treacă 2 minute! Gata! Sunteți bine? De ce e așa de pufos? Nu mă așteptam la asta! Poate trebuie să mai stea 1 minut? Cred că e suficient! Hmm? N-am băgat o banană acolo! Ok, încă 1 minut! Ce ușor o păcălesc pe Tina! E timpul pentru obiectul următor! Luna! Nu-mi vine să cred! Pa! Frate, sunt super pregătită de cină! M-am gândit la ea toată ziua! Nici o masă nu e completă fără ketchup! Nu e goală, nu? Ok, dă-mi-o mie! Ups! Sunt mai puternică decât credeam! Ah, e ok, mă ocup eu! Ce risipă! De fapt? Răspunsul poate fi chiar aici! Pompița asta ne va salva! Ia un dozator de săpun gol! Scoate capacul! Și cu o pâlnie toarnă ketchupul! Vezi ce ușor intră? Cred că ajunge! Și pune la loc capacul! Gata, Emma! Să încercăm iar! Wow! Cum de nu ne-am gândit la asta până acum? Să încercăm! E cantitatea perfectă! Trebuie să breveteze asta, Liz! Și acum partea cea mai bună! Oh, da! Cum îl cheamă? Uh-oh! Hei! Mersi! Pa! Nu mai pot să beau încă o de asta! Am nevoie de niște mâncare reală! Bleah! Hei! Am uitat că aveam asta! Dar sunt moartă dacă mă prinde! Nu mă mai lasă să defilez! Trebuie să fie o cale! Paie, dați-vă de aici! Taie nuca de cocos și pune jumătățile așa, apoi varsă acolo bomboanele preferate. Drăguțe și pline! A cerut cineva o zeiță tropicală? Da, sunt nuci de cocos reale! Umplute cu mâncare adevărată! Mă servesc și eu! După toate astea? E pe drum deja? Mă ucide dacă vede ce dezastru am făcut! Asta înseamnă un singur lucru! E timpul să fac curat! Și, în primul rând, spălăm podeaua, prieteni! Ah! Hei! Cum de s-a întâmplat asta? Da!
Nu te cred! Nimic nu-i mai rău ca niște șosete ude! Eh, să mergem înainte! Of! E așa scârbos! Am reușit! Aproape! Și acum, partea amuzantă! Podelele astea chiar aveau nevoie de un frecat sănătos? Ăsta e un antrenament bun! Aoleu! Și eu credeam că aproape terminasem! Să le spălăm și pe astea! Sunt echipată și pregătită! E cam plictisitor! Putem grăbi nițel treaba? Bine că s-a terminat! Stai puțin! Cum de n-am văzut-o pe asta? Zici că nu se mai termină curățenia asta? Frate, ce bine miros ăștia, nu? Pun pariu că au un gust și mai bun! Ups! Ketchupul nu pătează, așa-i? Mersi! Și tricoul ăsta era și nou-nouț! Ar fi fost o alegere bună să purtăm bavețici! E timpul pentru niște cereale! Of, Thomas, îmi stai în cale! Hei, ia uite ce bicepsi am! Sunt tari ca piatra! Da, devin așa puternic! Ia uite! Ah, ce mi se întâmplă? Thomas, termină! Lasă-mă jos! Mă duci până în tavan! Vreau doar să mănânc liniștită cerealele! Hei, dă-mi lingura aia! Da, știam eu că pot să îndoi! Ah, foloseam lingura aia! E groaznic! Ha, oare să... Da, chiar da! Am cutia goală! Acum am nevoie de un balon! O să-l bag înăuntru, dar țin de ața asta! Acum lipesc ața de capac! Perfect! E lipită bine! E timpul să pun la loc fulgii de porumb! Gata! Și capacul vine la loc peste! Thomas! Am nevoie de tine aici! Uite-l că vine! Să ne prefacem! Sunt aici! Ce vrei? Nu pot să scot capacul ăsta! Poți tu? Ești așa puternic! Bine, dă-mi-l! Ah! Sunt fulgi de porumb peste tot! Ha! Am mers! Te-am păcălit! Runda următoare! Da! Ce fericită sunt! Sigur mă descurc cu o singură mână! Ești gata? Ce drăguț! Ceva dulce! Stai! Nu e orice fel de bomboană! Arată delicios! Abia aștept să o gust! Ce-i ăsta? Oh, nu! Trebuie să ne mișcăm rapid! Hai odată! Până acum e bine! Ce greu e cu o singură mână! Stai pe loc! Nu te mai mișca! Fiu! Am transpirat! Ce distractiv e! Chiar îmi place! Mai am puțin! Trebuie să-mi folosesc creativitatea! Mai am doar latura asta și am terminat! Arăți diferit! Roșu! Nu! Nu vreau! Asta e șansa mea! Nu trebuie să fac nicio greșeală! Am terminat! Și nu s-a rupt! Ah, am uitat complet! Verde! În sfârșit! Se pare că s-a terminat timpul! Nu e corect! Serios? Ha, ai ceva în păr! Lexi a trișat! Ah, urăsc jocul ăsta! Relaxează-te, mănâncă-ți bomboana! Bun, trebuie să mă asigur că registrele astea sunt în regulă! Ok, e corect, dar aici... Câte ceasul? Uf, nu e încă prânzul! Să nu uit să înmulțesc aici! Să șterg celula asta! Ok, oare câte ceasul acum? Tot nu e încă prânzul! Mai sunt câteva minute până la pauză! Încă puțin! Doar puțin! Da! Alarma mea pentru prânz! Să dăm la o parte toate mizeriile astea! Da! Am așteptat toată ziua să mănânc chestia asta! Ah, eu? Se pare că nu prea am strâns după ce am mâncat. Eh, e ok. Am o soluție grozavă. Trebuie să tai ambalajul așa cu foarfeca mea. Decupez un mic pătrat pe zona de deasupra. Așa, cred că e bine. Acum am nevoie de fierbătorul meu electric ca să-mi încălzesc apa.
Da, e timpul să torn apa în punguța mea. Sunt un adevărat geniu. Clar ar trebui să mă plătească mai mult ca să lucrez aici. Stai puțin, e prea multă veselie afară azi. Nu vreau să se uite nimeni la mine în timp ce mănânc. Așa, acum pot în sfârșit să mănânc în intimitate. Se pare că tăiței s-au gătit. Stai să-i gust. Da, ador mirosul ăla de pui. Ce tăiței buni! Ce cuțit însângerat! Nu mă pot uita! Sper că ți-e foame, Sofia! Mi-ar prinde bine o diversiune! Nu, încă e sânge peste tot! Bucata asta arată așa de bine! Uite ce de sos! Cum ar trebui să mănânci chestia asta? Uite așa! Ce? Bleah! Ce suntem, animale? Nu se poate! Clama mea! Ar putea să meargă! Vino în ghearele mele, micuța aripioară! Bun! Delicios! Ah! Ce? Hainele mele murdare și gura mea plină de sos te sperie? Arr! Este puiul monstru! Ce mâță speriată! Ce-am ratat? Mi-am luat bolul perfect cu buline! Ce simpatic e! Ura! Telurile! Avem și funga de făină și laptele! Ești pregătit, Davy? Mai întâi începem cu un ou! Sparge-l în bol, așa! Acum încearcă și tu să faci la fel! Da! Pot să sparg și eu un ou! Nu-i așa, mami? Ești gata? Puc! Am făcut o treabă bună cu oul, mami! E ok! Avem nevoie de lapte acum! Trebuie să turnăm niște lapte peste ou! Ok, e rândul tău să pui laptele, David! Ok, îmi place laptele! O să-l torn peste ou! L-a turnat pe tot! E în regulă, cred! E timpul să punem făina! O să torn o parte în bol! Vai, mi-a scăpat făina! Ce miserie! Nu pot să cred că am făcut greșeala asta! Stai liniștită, mami! Avem telurile! Uite! O să pun telul ăsta în punga de făină! David, scumpule, ce faci? Vai! Cum ai făcut asta? Acum o să pun făina în bolul meu! Scutur, scutur, scutur! Doamne, cresc un geniu! O să fiu un bucătar de nota 10 într-o bună zi, sunt sigură! Da! Un bucătar de nota 10! Haia! Ce să pictez? Știu! Magia a făcut o treabă mult mai bună decât mine! Foarte frumos! Eu pictez o margaretă! E foarte drăguță și o ador! Ia să vedem cum vă iese pictura! O treabă grozavă! Impresionantă chiar! Și ce avem aici? Măcar ai încercat! Acum că a plecat, am un secret! De ce bei apa de la pictură? Nu e! Hai să-ți arăt! Vezi? De fapt e fanta de portocale! Nu cred! Ești așa deșteaptă! Mersi și poftim, ia și tu! E așa răcuritoare! Ce se întâmplă acolo? Beau apa de la pictură! Nu sunt plătit destul ca să mă ocup de așa ceva! Brusc mi-e super foame! Stai! Creionul meu! Normal! Dacă e cumva ceva dulce... Da! O să-l rot pe tot! Ce face el acolo? David, termină! Ce e? Vrei și tu? Dacă vreau niște creion... Creion? Îmi imaginam doar că era ceva de mâncare... David, uite, stai să-ți arăt ce are diferit creionul meu. Am început cu niște ciocolată, evident, apoi am pus-o într-o lingură și mi-am luat uscătorul de păr. Era timpul să topesc ciocolata aia și apoi am avut nevoie de creionul meu. Gumele de șters se scot ușor. Am pus un mic tub în capătul creionului.
Așa am putut să torn ciocolata topită. Ia uite, arată atât de bine! Dar trebuie să se usuce și să se întărească. Ta-dam! O gumă de șters din ciocolată pe creionul meu. Ai fost atent? Sper că da! Poftim, poți să lei tu! Wow, mersi, Madison! Ești grozavă! Ce bună e! Chiar a venit la fix! David, nu! Oprește-te! Restul e doar un creion obișnuit! Da, uitasem iar, scuze! Stai pe loc! Mâncarea e interzisă! Oare cât de repede le pot mânca pe astea? Vai, n-o să trec de el! Oare fetele alea mă pot ajuta? Chestia aia, sigur poate! Am un plan! Te-am prins! Am o explicație! Nici măcar nu e a mea! O să-mi împrumut asta puțin? Pare a fi o paletă obișnuită de farduri, nu-i așa? Nu pentru mult timp! Folosește un bisturiu ca să scoți plăcuțele și după ce le-ai scos pe toate, înlocuiește-le cu bomboane! Scoate-le ambalajele și modelează-le! Acum au forma perfectă! Ia uite ce de minunății dulci! Superb! Nimic de văzut aici? Stai! Ce-i aia? Doar fardurile mele, vezi? A mers ca unsă treaba! Ce mai faceți, petrecăreților? Are cineva chef de ceva dulce? Pe rând! Și restul sunt pentru mine! Nu pot să cred că Jake a făcut așa ceva! Wow! Ce amuzant! Aș mânca o gustare! Jeleuri! Ce bune o să fie! Gura mare! Ok, ia să vedem cu ce avem de-a face aici. Are aparat dentar, super! Delicios, dar s-a lipit de aparatul dentar. Am nevoie de o scobitoare. Ce n-ai? Dă-o încoace! N-a funcționat. Nu mai am nevoie de asta. Poate niște gumă e soluția. Asta sigur o să funcționeze. Hei, tocilarule, trebuie să-ți spun ceva. Iar ai apărut? Există o singură soluție! Hai să-i dăm drumul! Au! De ce ești așa de rea? Hai să mergem! A mers! Wow! Ce grețos! De ce întârzi atât de mult? Au! Scuze! Asta de unde a apărut? Ce ciudat! Hei, nu mă plâng! Am primit gratuit o acadea! Ce dinți frumoși! O să fie păcat să-i distrug! Au! Ce-a fost asta? Ăla e cumva dintele meu? Vreau acasă! Ăsta e al meu! Merge de fiecare dată! Sunt nițel umflat în dimineața asta, a? O respirație mentolată o să mă trezească. Nu mai e nimic acolo? Ieși! Stoarce de la fund, da! Așa! Nu! Doar atât mai aveam! Of! Se pare că e o singură soluție. Unde e hârtia igienică? Asta clar nu o să acopere mult. Rămân fără de toate azi. Știam eu că trebuia să fi mers ieri la magazin. Bleah, ce scârbos! Ce poate merge prost la duș, nu? Dar după duș e o altă poveste. Am uitat să agăț prosoapele curate? Oare perdeaua asta de duș e absorbantă? O singură cale de a afla. Ok, să sperăm că merge. Sper să nu mă vadă nimeni cum mă plim prin uf. Sofia savurează. Antrenamentul ăsta e distractiv. Hiu. Cui nu-i place hula hoop-ul?
Am nevoie de o pauză și de o gustare, aparent. Nu se uită nimeni. Aș putea să mușc nițel. Da, deja îi simt gustul. Ce e un hot dog fără ketchup? Ce avem noi aici? Știi regulile? Eram așa de aproape! Of, ora de sport! Stai puțin! Clar pot să ascund chestiile astea! Întâi, să scăpăm de mânerele astea! Apoi bagă sfoara prin tuburile astea de plastic! Să folosim cârnatul ăsta mijlociu! Înțeapă fundul și împinge până la capăt! Nu uita de cealaltă parte! Să testăm pe micuța asta! Chiar merge! Doar mă antrenez, vedeți? Ține-o tot așa! Și m-a crescut! Salutare, proteină! Ce? Mințile înfometate gândesc la fel, așa-i? Cum o să termin toate astea? Ok, cred că mă prind acum. Creion idiot! Pe cine păcălesc? Habar n-am ce fac. Măcar cafeaua mea e tare. Ok, concentrează-te. De fapt, știu răspunsul la asta. O fac! Cred că răspunsul e B. Încă o cafea? Așa mai merge. Nici măcar nu mai văd bine. Nu am timp să obosesc. Trebuie să țin ochii deschiși. Uf! Munca mea e fleașcă. Ce dezastru. Sunt așa neîndemânatic. E timpul să umplem iar. Ce s-a întâmplat aici? Ai vărsat cafea pe toate? Amărâtule! Aș vrea să te pot ajuta! De fapt, poate am cum! Dă-mi cana ta! Capacul meu de la chipsuri se potrivește! Asta ar trebui să te scape de alt accident! Unde rămăsesem? Nu! Hei, chestia asta nu s-a vărsat! Lily chiar știa ce face? O menține și caldă! De ar putea rezolva și problema asta! Stai pe loc! Regula petrecerii e că mâncarea și băutura sunt interzise! Oh, nu! Tocmai l-a gunit pe tipul ăla din cauza mâncării! Dar eu ce fac cu geleurile mele? Am nevoie de ele! O să le mănânc pe toate chiar acum! Ce bune sunt! Pot să ascund câteva aici, pe sub mână, cinci șosete! Ok, ar trebui să meargă! E timpul să mă duc la petrecerea aia! Să vedem! Ai ceva de mâncat sau de băut la tine? Faci mișto de mine! Îți văd geleurile! Geleuri? Asta fac parte din ținuta mea, wow! Hai, pleacă de aici! De ce nu m-a crezut? Hei, stai puțin, poate ghirlanda asta chiar mă va ajuta totuși. Ok, o să încep prin a tăia ghirlanda aici. Gata, și acum pot să o dezmembrez. Adio, florilor. Așa, asta e ultima. Acum am șnurul ghirlandei. O să le întind ca să fie lung și drept. Și acum evident că e timpul să punem geleurile. O să le aliniez pe șnur așa. Da, și acum pot să repet treaba asta de-a lungul șnurului. Ia uite ce de geleuri! Delicioase! E timpul să îndoi capetele astea. Trebuie să arate ca niște panglici care atârnă cât de cât pe șnur. Ok, hai să mai adăugăm câteva. Geleurile sunt cele mai bune. Și apoi evident că trebuie să pun florile la loc, ca să arate ca o ghirlandă. Sunt și frumușele. Ok, mi se pare că arată super bine. Ia să văd. Da, a devenit o fustă tare simpatică. Sunt atât de isteață. Hei, pot să mă duc la petrecere acum? Tu ești fata de mai devreme. Stai să te privesc mai atent. Ok, arăți grozav. Dar mai întâi, limbo! Ura! Treci pe dedesubt! Hai că poți! Ura! A fost distractiv! Oh, doamne! A fost atât de greu! Am nevoie de niște geleuri ca să-mi recapăt energia! Habar n-are! Delicioase! Și acum am energie ca să petrec toată noaptea! Petrec!
O să fie o petrecere grozavă! Wow, ce bine arată! O să fie o super distracție! Vrei să bei ceva? Oh, limonadă roz, tare! Nu pot să o desfac! Dentistul meu o să mă urască! Auci! Poftim? Vreau să o beau! Nu merge! Deja devine enervant! E stupid! Nu renunț! Trebuie să existe o metodă prin care să deschid sticla asta! Ce faceți? Dați-mi mie sticlele! Priviți, sunteți gata? Poftim? Cum? Uitați! Wow! Dar a mea nu e desfăcută? Eh, noroc! Bea din a mea! Mersi! Să petrecem! Wow, ce joc dificil! Poate pentru tine! Ce pizza bună! Ah, stai să gust și eu! Ai dreptate, e delicioasă! Mai vreau o felie? Ce mână caldă și unsuroasă ai! Nu știam că asta simți pentru mine! Oh, Matthew! Da, vezi să nu! Cum ar fi? Ia-o tu! Nu, ia ta! Ia ta, insist! Mă răcesc, fraților! Oh, da! Serios? L-am terminat! L-am terminat! Hei, hei! Tot despre asta discutați! Te rog, ia-o tu! Ah, ok! Serios? Încercam să fiu politicos! E a mea! Nu te grăbi! Dă-i drumul, Matthew! Nu, e a mea! Dă-o încoace! Hei, acum e mai rău! Oh, nu! Ce rușine! Opriți-vă! O vreau eu! De fapt, nu mai sunt așa sigur că o vreau! Nici eu! Mă voiați doar pentru ce aveam deasupra? Mă simt atât de folosit! Termin toate astea? Ok, cred că mă prind acum! Creion idiot! Pe cine păcălesc? Habar n-am ce fac! Măcar cafeaua mea e tare! Ok, concentrează-te! De fapt, știu răspunsul la asta! O fac! Cred că răspunsul e B! Încă o cafea? Așa mai merge! Ah, nici măcar nu mai văd bine! Ah, nu am timp să obosesc! Trebuie să țin ochii deschiși! Uf! Munca mea! E fleașcă! Ce dezastru! Sunt așa neîndemânatic! E timpul să umplem iar! Ce s-a întâmplat aici? Ai vărsat cafea pe toate? Amărâtule! Aș vrea să te pot ajuta! De fapt, poate am cum! Dă-mi cana ta! Capacul meu de la chipsuri se potrivește! Asta ar trebui să te scape de alt accident! Unde rămăsesem? Nu! Hei, chestia asta nu s-a vărsat! Lily chiar știa ce face? O menține și caldă! De ar putea rezolva și problema asta! Da, clopoțelul! Timpul pentru gustări! E vremea pentru o ciocolată Milka delicioasă! Oh, da! E așa bună! O să mănânc pe toată! Ce e zgomotul ăla? Ah, bună, Tina! La ce te holbezi? Thomas, ai probleme! Ai primit clipul? Știu! Pe toată fața! Frate, am mâncat-o pe toată! Ah, ciocolata Tina e chiar acolo! Tina, îmi dai și mie? Ce? Nici gând! Tu ți-ai mâncat-o deja pe a ta? Tocmai m-a întrebat dacă poate să mănânce și ciocolata mea! Nu trebuie să fie așa răutăcioasă!
Hei, stai puțin! Poate dacă... Nu, nu așa. Dar dacă... Evrica! O să meargă sigur! E timpul să-i tai ciocolata tinei! O să tai în unghiul ăsta și apoi pe linia asta! Și în jurul ultimului pătrățel! Gata! Am scos toate piesele! E timpul să le rearanjez! Gata! Nici nu o să-și dea seama! Thomas! Ai furat ciocolata aia de la mine? Ciocolata ta e chiar acolo, doamne! Ha! Te porți dubios, totuși! Stai! De ce e atât de tăiată ciocolata mea? Nu pare în regulă! Știam eu! Mi-ai furat un pătrățel! Trebuie să fug! Bun, trebuie să mă asigur că registrele astea sunt în regulă. Ok, e corect, dar aici... Cât e ceasul? Uf, nu e încă prânzul. Să nu-i să înmulțesc aici. Să șterg celula asta. Ok, oare cât e ceasul acum? Tot nu e încă prânzul. Mai sunt câteva minute până la pauză. Încă puțin. Doar puțin. Da! Alarma mea pentru prânz! Să dăm la o parte toate mizeriile astea. Da! Am așteptat toată ziua să mănânc chestia asta. Ah, eu? Se pare că nu prea am strâns după ce am mâncat. E ok, am o soluție grozavă. Trebuie să tai ambalajul așa cu foarfeca mea. Decupez un mic pătrat pe zona de deasupra. Așa, cred că e bine. Acum am nevoie de fierbătorul meu electric ca să-mi încălzesc apa. Da, e timpul să torn apa în punguța mea. Sunt un adevărat geniu! Clar ar trebui să mă plătească mai mult ca să lucrez aici! Stai puțin! E prea multă veselie afară azi! Nu vreau să se uite nimeni la mine în timp ce mănânc! Așa, acum pot în sfârșit să mănânc în intimitate! Se pare că tăiței s-au gătit! Stai să-i gust! Da! Ador mirosul ăla de pui! Ce tăiței buni! Wow! Ia uite ce pătrățele are Tina! Cât i-a luat să-l obțină? Da, am muncit din greu pentru frumușelele astea! Au meritat cele 100 de abdomene zilnice! Chiar arată bine! Wow! Cum le-a obținut? Eu abia pot ridica ganterele astea de 5 kg! Și la ce folos? Sunt condamnată să fiu pufoasă pentru totdeauna! N-am nicio speranță! Cum de e așa perfectă? E prea nedrept! Mă rog, pun pariu că nu mănâncă gustări ca mine! Dar nu pot trăi fără ciocolata mea! Stai! Asta era! Vezi ciocolatele astea pătrățoase? Pune-le bandă dublă adezivă pe spate și lipește-le pe abdomenul tău. După ce ți-ai tras tricoul, te-ai ales cu niște pătrățele. Hei, crezi că abdomenele mele merg? Să înțeleg că da! Trebuie să fac niște abdomene! Treaba ta! Eu mai bine mănânc niște ciocolată! Brusc apreciez mai tare antrenatul. Și apoi adăugați făina. Aveți întrebări? Mai cu viață, copii? Da, domnule profesor. Bun, fiți atenți la mine. Vedeți astea? Trebuie să le preparați pe toate. Treceți la treabă. Bun, ia să vedem. Stai, ce urmează? Eu nu gătesc niciodată după rețetă. Folosesc ce ingrediente consider că se potrivesc. Hei, nu copia de la mine! Dacă spui tu... Sigur pot trage rapid cu ochiul? Oh, nu, paharul! L-am prins! Da! M-a văzut cineva? O să-l păstrez atunci. Și poate chiar o să-l folosesc. O să încep prin a suprapune toate feliile. Apoi o să le decupez cu paharul. Acum urmează partea distractivă. O să le moi în ou bătut și o să le acopăr cu făină. Încă o dată!
Și acum o să le prăjesc. Ce frumos sfârâie! Acum îl tai și mă pot delecta cu această bunătate plină de carne și brânză. O să am nevoie și de niște sos, evident. Hei, domnule profesor, am terminat! Și puneți jos spatulele! Ce-ai făcut acolo? Oh, bellissimo! Incredibil! Ce să zic, mă pricep la gătit! N-ai terminat nici acum, Liam? Poftim! Data viitoare o să fac unul în plus! Unde-ai găsit rețeta asta în carte? Ah, nu mai contează! Uită-te la tipul ăla de acolo! Cum se plimbă ca și cum noi mare șmecherie? Stai puțin, ce-are acolo? Da, oul meu fiert tare! Și eu ador ouăle! Mai bine mă duc acolo! Cine ești? Salutare, amice! Nu miroase frumos! Îți place oul meu? Pentru că nu pot să-l ai! La naiba! E timpul să-l vrăjesc! Ce încearcă să fac acum? Mă înspăimântă! Efectiv se holbează la mine! Ok, poți să iei tu oul meu! Stai să ți-l decojesc mai întâi! Gata, am scos toată coaja! Poți să iei tu ce-a mai rămas! Microbii tăi sunt peste tot acum! Stai să anulăm treaba asta! Acum mă simt prost! Știu! Ce are el acolo? Ce scrie? Să vedem! Care e cea mai bună metodă de a împărți un ou? Trebuie să existe o metodă prin care să rezolvăm dilema asta! Hei, stai! Pixul tău, dă-mi-l! Scriam cu el! Mi-a venit o idee! Hai să desfacem pixul ăsta! Scăpăm de toate mizeriile astea! Vreau micul arc care-i în capăt! Da, ăsta e! Fix ce-mi trebuie! Acum dăm oul ăla, o să-l tai cu arcul! Așa, până la capăt! Da, împărțit perfect! Nu pot să cred că sunt atât de deșteaptă! Ouăle astea arată așa de bine! Poftim bucata ta de ou, domnule! Bravo! Ce isteț că te-ai gândit la asta! Hei, o să mănânci bucata aia? E atât de greu! O să o aleg pe asta! Abia aștept să mănânc! E atât de gustoasă! Ok, e doar o ciocolățică! Potoliți-vă, elevi! Hei! Aia e ciocolată? Știi regulile? Serios? Credeam că e o glumă proastă! Mâncarea nu e permisă! Totuși, cum să nu știi asta? Scapă de ea! Ok! Și de restul? Dar e o mare risipă! Fie! Mulțumit! Nu mă poți păcăli! Golește-ți ghiozdanul! E atât de nedrept! Nu sunt convins. Ceva nu e în regulă aici. Habar n-am despre ce vorbiți. Fix cum mă așteptam. Poftim? Cum ați făcut asta? Locul ei la gunoi. Te-a prins. De ce ești atât de încântată? Ai nevoie de asta. E atât de gustoasă. Ce faci? E jeleu. O să-ți spun secretul meu. Scoate guma de șters dintr-un creion. Apoi trage un pai peste creion. Taie restul paiului lăsând o mică bucățică deasupra creionului. Acum o să ai nevoie de o lumânare. Încălzește un ursuleț din jeleu deasupra lumânării. Folosește o lingură de metal pentru asta. Așteaptă să se topească de tot ursulețul din jeleu. Apoi toarnă jeleul în pai. Încearcă să nu dai pe lângă. Așteaptă să se întărească jeleul. Apoi scoate paiul. Wow, dăm și mie un creion? Mersi! Wow, e bun! Mâncați gume de șters? Se poate face asta? Nu înțeleg pe școlari ăștia! Frate, ce chef am să petrec! Salutare, petrecere! Serios? S-a zis cu distracția. Sau poate reușesc să o strecor cumva? Stai puțin! Tipii ăștia știau ei ceva? Da! Trebuia să fie adus două! Nu știi să citești, tinere?
Mă rog. Doamnă, am onoarea? Ah, nu merit, domnul meu. Mulțumesc că ne-ai spus. A fost mai simplu decât mă așteptam. Și acum pot să iau o gură când vreau eu. Gata pentru încă una. Fiecare cu nebunia lui. Bun, se pare că e liberă calea. Desfă-o repede până nu te prinde. Știi că te văd, nu? Dă-mi-o! Hei, mi-a venit o idee grozavă! Exact! Cui trebuie magie când avem paie? E timpul să le conectăm pe astea! Primele două sunt gata și acum următoarele! Da, se face așa lung! Trebuie să continui totuși! Încă puțin mai departe! Merge! Nu pot să cred! E timpul pentru niște cereale! Of, Thomas, îmi stai în cale! Hei, ia uite ce bicepsi am! Sunt tari ca piatra! Da, devin așa puternic! Ia uite! Ah, ce mi se întâmplă? Thomas, termină! Lasă-mă jos! Mă duci până în tavan! Vreau doar să mănânc liniștită cerealele! Hei, dă-mi lingura aia! Da, știam eu că pot să o îndoi! Ah, foloseam lingura aia! E groaznic! Ha, oare să... Da, chiar da! Am cutia goală! Acum am nevoie de un balon! O să-l bag înăuntru, dar țin de ața asta! Acum lipesc ața de capac! Perfect! E lipită bine! E timpul să pun la loc fulgii de porumb! Gata! Și capacul vine la loc peste! Thomas! Am nevoie de tine aici! Uite-l că vine! Să ne prefacem! Sunt aici! Ce vrei? Nu pot să scot capacul ăsta! Poți tu? Ești așa puternic! Bine, dă-mi-l! Ah! Sunt fulgi de porumb peste tot! Ha! Am mers! Te-am păcălit! Da, o să fie grozav asta! Nu mai contează! Uite-te la tipul ăla de acolo! Cum se plimbă ca și cum noi mare șmecherie! Stai puțin, ce-are acolo? Da, oul meu fiert tare! Și eu ador ouăle! Mai bine mă duc acolo! Cine ești? Salutare, amice! Nu miroase frumos! Îți place oul meu pentru că nu pot să-l ai? La naiba! E timpul să-l vrăjesc! Ce încearcă să fac acum? Mă înspăimântă! Efectiv se holdează la mine! Ok, poți să iei tu oul meu! Stai să ți-l decojesc mai întâi! Gata, am scos toată coaja! Poți să iei tu ce-a mai rămas! Microbii tăi sunt peste tot acum! Stai să anulăm treaba asta! Acum mă simt prost! Știu! Ce are el acolo? Ce scrie? Să vedem! Care e cea mai bună metodă de a împărți un ou? Trebuie să existe o metodă prin care să rezolvăm dilema asta! Hei, stai! Pixul tău, dă-mi-l! Scriam cu el! Mi-a venit o idee! Hai să desfacem pixul ăsta! Scăpăm de toate mizeriile astea! Vreau micul arc care-i în capăt! Da, ăsta e! Fix ce-mi trebuie! Acum dăm oul ăla, o să-l tai cu arcul! Așa, până la capăt! Da, împărțit perfect! Nu pot să cred că sunt atât de deșteaptă! Ouăle astea arată așa de bine! Poftim bucata ta de ou, domnule! Bravo! Ce isteț că te-ai gândit la asta! Hei, o să mănânci bucata aia? Uite, suntem cu toții de acord să respectăm regulile, dar uneori o mică încălcare e efectiv necesară, mai ales când sunt implicate gustări delicioase. Ești pregătit să devii și red cu noi? Gata, țintesc! Și ratez! Iar! Concentrează-te! Găsește-ți ținta! Are ceva ținta asta? Ce mai acum? O petrecere? Dar mai ții minte ce s-a întâmplat ultima dată? Paznicul nu m-a lăsat să intru cu gustări?
A fost super trist. Acum chiar sunt prost dispus. Nu! De fapt, mi-a venit o idee. Ai o țintă de asta? Folosește niște bandă dublă adezivă și lipește-o în micile pătrate. Pleacă de aici! Lipește-ți râma din jeleu aici. O să arate așa la final, delicios! Stați! Fără mâncare, fără probleme! Iar tu? Ți-ai adus propriul joc, hă? Doar o țintă, prietene? Mersi, frate! A mers! Salut, prieteni! Aveți chef de niște râme? De astea din jeleu, vedeți? Șmecher, nu? Dă-ne și nouă, Kevin! Frate, ce chef am să petrec! Salutare, petrecere! Serios? S-a zis cu distracția. Sau poate reușesc să o strecor cumva? Stai puțin! Pipii ăștia știau ei ceva? O, da! Trebuia să fi adus două! Nu știi să citești, tinere? Mă rog! Doamnă, am onoarea? Ah, nu merit, domnul meu! Mulțumesc că ne-ai spus! A fost mai simplu decât mă așteptam! Și acum pot să iau o gură când vreau eu! Gata pentru încă una! Fiecare cu nebunia lui! Stai pe loc! Mâncarea e interzisă! Oare cât de repede le pot mânca pe astea? Vai, n-o să trec de el! Oare fetele alea mă pot ajuta? Chestia aia, sigur, poate! Am un plan! Te-am prins! Am o explicație! Nici măcar nu e a mea! O să-mi împrumut asta puțin! Pare a fi o paletă obișnuită de farduri, nu-i așa? Eh, nu pentru mult timp! Folosește un bisturiu ca să scoți plăcuțele și după ce le-ai scos pe toate, înlocuiește-le cu bomboane! Scoate-le ambalajele și modelează-le! Acum au forma perfectă! Ia uite ce de minunății dulci! Superb! Nimic de văzut aici! Stai! Ce-i aia? Doar fardurile mele, vezi? Eh, a mers ca unsă treaba! Ce mai faceți, petrecăreților? Are cineva chef de ceva dulce? Pe rând! Și restul sunt pentru mine! Stai pe loc! Dar abia le cumpărasem pe astea! E super nedrept! Ha? Hei, dăm să văd chestia aia! Ia uite ce mascul arătos! Scuze, m-a luat valul! Distracție plăcută, domnișoară! A mers super bine! Bună, Bella! Vrei să spun un mic secret? Ai nevoie doar de un pepene mic și niște fixativ argintiu! Ăsta n-o să mai arate fruct pentru multă vreme! Acum partea mișto! Lipește aceste mici bucăți de oglindă pe pepene! Prima e gata și mai urmează multe! Vrei să spui că ăla e un pepene? Chiar ești un geniu, Bella! Ah, mâncarea perfectă pentru petrecere! Spune petrecere cu pepene! Ciocolata asta e la fix! Dar nimic nu-mi dă fluturaș ca frumoasa Bella! Pupici, scumpă! Hei, Bella e la petrecerea aia? Ar trebui să-i duc o gustare dulce! O să se îndrăgostească de mine! Încetişor! Regulile astea sunt stupide, să știi!
Stai pe loc! Acum întoarce-te! Ciocolată în glugă? Dar am nevoie de astea! Trebuie să fiu inventiv! Oare se vede? Știu! O, da! Bani de dublă adezivă bifată! Acum poziționarea! Și se spune că ciocolata nu-ți face pătrățele! Și încă una! Așa, da! Să nu uităm de nasturele de sus! S-o facem! Ia să vedem! Mă scuzați, domnule! Cineva trage de fiare! Am mers ca uns! Dar acum, adevăratul test! Iar tipul ăla! Gata cu amabilitățile! E timpul să-mi afișez mușchii mari! Sau să le spunem mușchii dulci! Serviți-vă, fetelor! Pot să iau și eu una? Mă rog! De ce să te limitezi, nu-i așa? Crezi că ai folosit trucurile astea viclene la următoarea ta petrecere importantă? Ai nevoie doar de un stomac care ghiolțe și de o minte creativă, așa-i? Nu uita să le arăți acest clip prietenilor tăi ca să le dezvălui micul tău secret! Te-ai uitat deja? Abonează-te la canalul nostru ca să nu ratezi niciodată distracția! Puiule, gata, prieteni! Fiu, ce ospăț apetisant! Oh! Roșiile! Am uitat să le pun în salată! În regulă, le rezolv imediat! E timpul să le tai! Thomas e acasă? Nu pot să cred că ai luat de-astea! Stai puțin! Fără chipsuri până nu tai roșiile astea! Mă duc în sufragerie! Pf, ce nasol! Câte roșii sunt? De toate? O să dureze o veșnicie! Cât de greu poate fi să le tai? Au nevoie doar de o tăietură rapidă pe mijloc! Încă puțin! Fiu! Serios? Doar atât am tăiat? Câte mai am? Nu o să termin niciodată! Mă pot folosi de capacul ăsta! E bine că e plat! Ia să încerc! 7 roșii, un capac și o tăietură rapidă! Atâta timp cât ții capacul apăsat bine, le poți tăia pe toate odată! Vezi? Obții jumătăți perfecte! Și așa economisești mult timp, doar datorită unui capac! În bol cu voi! Acum nu mai e așa intimidant bolul ăsta plin! E chiar distractiv! Gata! Mama, am terminat! Ce spui, scumpule? Ce amuzant e serialul ăsta! Ah, m-a păcălit! A fost așa de amuzant! Și apoi a făcut sunetul ăsta ciudat! Era ca un fel de guițat! Hei! Nici măcar nu mă asculți? Se pare că nu! Oh, cola! S-o agităm nițel pe asta! Ajunge! O să fie grozav! Oh, nu!
peste tot! Oh, da, la asta mă refeream! Hei, ți-am adus un suc! Să-mi pregătesc camera! O să lovesc nițel doza! Mersi pentru cola! Ah, n-a explodat! Ce dezamăgitor! De ce n-a mers? Ia să încerc cu a mea! Ok, am agitat-o și acum îi dau băbârnace! Ah, sper să nu explodeze! Hei, a mers! Băbârnacele au mers! Chiar voiai să mă păcălești cu o doză agitată? Mă rog, bea-ți sucul! E super foame! Stai, creionul meu! Normal, dacă e cumva ceva dulce... Da, o să-l rod pe tot! Ha? Ce face el acolo? David, termină! Ha? Ce e? Vrei și tu? Dacă vreau niște creion... Creion? Ah, da, îmi imaginam doar că era ceva de mâncare. Ah, David, uite, stai să-ți arăt ce are diferit creionul meu. Am început cu niște ciocolată, evident, apoi am pus-o într-o lingură și mi-am luat uscătorul de păr. Era timpul să topesc ciocolata aia și apoi am avut nevoie de creionul meu. Gumele de șters se scot ușor. Am pus un mic tub în capătul creionului. Așa am putut să torn ciocolata topită. Oh, ia uite, arată atât de bine! Dar trebuie să se usuce și să se întărească. Ta-dam! O gumă de șters din ciocolată pe creionul meu. Ai fost atent? Sper că da! Poftim, poți să lei tu! Wow, mersi, Madison! Ești grozavă! Ce bună e! Chiar a venit la fix! David, nu! Oprește-te! Restul e doar un creion obișnuit! Ah, da, uitasem iar, scuze! Stai pe loc! Dar abia le cumpărasem pe astea! E super nedrept! Ha? Hei, dă-mi să văd chestia aia! Ia uite ce mascul arătos! Scuze, m-a luat valul! Distracție plăcută, domnișoară! A mers super bine! Bună, Bella! Vrei să spun un mic secret? Ai nevoie doar de un pepene mic și niște fixativ argintiu! Ăsta n-o să mai arate fruct pentru multă vreme? Acum partea mișto! Lipește aceste mici bucăți de oglindă pe pepene! Prima e gata și mai urmează multe! Vrei să spui că ăla e un pepene? Chiar ești un geniu, Bella! Ah, mâncarea perfectă pentru petrecere! Spune petrecere cu pepene! Salutare! Spăl și eu podelele! Ce e asta? Ai grijă la picioare, scuze! Nu pot să fac nimic aici! Termin acuși, promit! Când o să termin eu să citesc asta? Ai grijă cu chestia aia! Nu am parte de pic de respect pe aici! Ia o pauză! Chiar am mers! E cineva pe aici? Hei! Ce e mirosul ăla? E dulce! Și vine din capul tău! Adică din părul meu! Dă-mi și mie! Delicioasă! Mai vreau! E atât de bună! Nu mi-ai lăsat pic de păr! E totul în burta aia ta! Și trimite! Mi s-a făcut foame din cauza e-mail-urilor ăstora! Ce mare e bolul ăsta! O să mă țin ocupată ceva timp! Hai odată! Oh, unghia mea! Ce abia am făcut în manicura! Fistic idiot! Dar tot îmi place foarte mult! Nu, nu merită! Pot să-mi folosesc dinții! Sau nu?
Ce-am făcut? Ăsta era în gura mea! Oh, acum nu mai am de ales! Stai puțin, Emma! Ah, tu ești! Super spărgătorul de nuci! Am auzit că ai probleme! Dă-l încoace! Iar ne-am întâlnit, fisticule! Să trecem la treabă! O, da! Uite! Folosește altă bucată de coajă pentru a-l desface! Ai înțeles? Nu ți-ai rupt nicio unghie! Ce simplu e! Și ce delicios! Mulțumesc! Spor la fistic! Mi-a schimbat definitiv viața! Wow! Ce tare arată bucătăria asta! Fii atent! Super idee! Dă-i drumul! Super! Acum lasă-mă și pe mine să testez bagheta asta! Pe locuri, fiți gata! Bum! M-am simțit super! Văd o pernă albă simplă! Așa mai vii de acasă! Ce altceva mai putem colora? O să fie epic! Da! Chiar și instrumentele de curățenie pot fi înfrumusețate și jucăriile Pop-It! Ce zici de... un joben în culorile curcubeului? Super! Wow! De următoarea transformare mă ocup eu! Mereu mi-am dorit păr în culorile curcubeului! Crezi că putem transforma și clătitele astea? Oare s-a stricat? Stai să încerc și eu! Stai! Nu și-am schimbat culoarea! Da, cred că s-au descărcat! Stai, am o idee! Putem folosi pixurile mele colorate! Putem colora cu ele clătitele! Nu cred! Am eu ceva care chiar e comestibil! Trebuie doar să adaug colorant alimentar în aluat! Uite ce culoare roșie intensă! Apoi adaug aluatul în tigaie! Acum am clătite în toate culorile curcubeului! Voilà! Vezi? Wow! N-am nevoie de baghete magice! Ce se aude? Ah, ce s-a întâmplat aici? Mi-a făcut cineva micul dejun? Ce interesant arată! Ar trebui să dorm mai des până târziu! Boom! Așa se face! Am uitat că aveam astea aici! Tipul ăsta se uită cumva la noi? Hai la tata! Nu mă mai satur! În niciun caz! Nu! N-ai nicio șansă! Mai am doar una? De ce nu se desface? O să o desfac cu dinții! Ține gura deschisă, frate! Hai odată! Termină! Am nevoie de o metodă mai eficientă! Desfă-te! Au! Ia să vezi acum! Clar o să meargă! Serios? Cred că trebuie să mă las pe gubaș! Asta e! În sfârșit am ajuns acasă! Fistic? Nu! Nu mai vreau! Se pare că e numai al meu! Să fii disponibilă la telefon e riscant, mai ales când ai o gustare delicioasă în mână. Sună Eva? Alo? Ok, spune-mi ce s-a întâmplat. Sfatul dat de tine e grozav, dar uite care-i prețul pe care îl vei plăti. Ah! Cât am stat la telefon? S-a zis cu gustarea răcoritoare. Tristețe maximă. Sau? Am noroc! Fără pai, capacul devine altceva. Un suport pentru înghețată. Adio înghețată topită pe degetele astea. Ar trebui să o mănânci totuși.
Așa da! Hei, Emma! Vrei unul? Haide, pungă idiotă! Zici că e lipită! Stai să încerc eu! Ia să vedem! Chestia asta chiar e închisă bine! Nu cred că mâncăm chipsuri azi! Ah! Se pare că am obținut ce voiam! Oarecum? Ce s-a întâmplat? Nu vreau să curăț mizeria asta! Așa că o să mănânc! Zici că am făcut duș în chipsuri! Ok, stai puțin! Putem să ștergem totul! Sau... Chestia asta e mult mai versatilă decât credeam! Scoate piesa de plastic de pe șervețele! Ia-ți punga preferată de chipsuri, lipește piesa asta și ai obținut un ambalaj sigur pentru chipsuri! Emma, încă ți-e foame? Nici nu pot să mă uit la chestiile alea! Dar punga asta e fără explozie! Genial! Hai să vedem cât de repede le mâncăm! Mi-e așa de foame! Dar ce-aș putea mânca? O salată! Ce idee bună! E sănătoasă și delicioasă! Sper că am toate ingredientele necesare! Ia să vedem! Hei! Ne place să petrecem timpul împreună? Ia-mă pe mine! Ia-mă pe mine! Sunt proaspăt și crocant! Hai, știu că vrei! Câte decizii! Uite ce adorabil sunt! Ok! Da! Yuhu! Ai văzut? Mami! O să iau și astea! Îmi aduc aminte când eram doar o sămânță! Bună, drăguță! Cred că m-am pierdut! Ce crețos! Nu mănânc așa ceva! La gunoi cu tine! Pot să zbor! Pentru ce a fost asta? Stai puțin! Bun, ceaiul ăsta o să fie grozav! În timp ce aștept să se infuzeze... Hei, David! Ce e? Vreau și eu ceva de băut, te rog! Ok, sigur! E un mix de ciocolată caldă aici! Bun, dulciuri! Dulciurile sunt cele mai tari! Da, stai să scot chestia asta! Hei, ce naiba? Ai mâncat toate dulciurile! Haide, dă-mi-o pe aia imediat! Vorbesc serios! Dă-mi chestia aia chiar în momentul ăsta! Nu glumesc! Sunt atât de supărat pe tine acum! Dar ciocolățica! Fie, ia-o înapoi dacă înseamnă atât de mult pentru tine! Ura! Mersi, David! Grozav! Acum nu mai am nimic dulce de mâncat! Ok, nu o văd pe nicăieri, pot să mă furișez aici! Și acum o să-mi iau punga cu râme din jeleu pe care am ascuns-o aici! Da, ador jeleurile, sunt preferatele mele! Bună, David! Îmi dai și mie niște râme din jeleu? Te rog! Ia toată punga atunci! A luat-o! Dar asta făcea parte din planul meu! Pentru că în timp ce le mănâncă ea pe alea, eu am o rezervă și mai secretă! Am luat un tub de paste de dinți și am scos-o pe toată! Uită-te la gelul ăla! Ok, tubul e gol, o să arunc pasta de dinți! Și acum o să-mi aduc râmele din jeleu! O să le bag în tub! În cap perfect! Acum o să pun capacul la loc ca să finalizez camuflarea! Și acum când vreau să mănânc o râmă din jeleu, am una pregătită! Da! Abia aștept să mestec jeleul ăsta delicios! Ce bun e! Ura! Bună, fetelor! Mă duc să-mi iau ceva de băut! Ce melodie bună! Ajunge! Suc! Ți se face sete de la atâta dans! Mersi, ne vedem pe ringul de dans! Ok, ce nepoliticos! O să torn un alt pahar! Perfect! Abia aștept să-l beau! Îl iau eu! Mersi, chiar aveam nevoie! Serios?
Vreau și eu un suc! Îmi dai și mie unul? Și mie! Glumiți? Stai puțin! Știu cum pot să remediez treaba asta! Mai întâi am nevoie de cana asta! O să o umplu cu suc! N-am terminat încă! O să prind lejer brida asta de plastic! Apoi o să înfășor în jurul mânerului cănii! Trebuie să îndoi cana ca să treacă brida peste ea! Brida stă prinsă de gura cănii! Acum pot să umplu 3 pahare deodată! Economisesc mult timp! Prieteni, veniți să vă luați sucurile! Super! Mersi, Emma! Să petrecem! Stai puțin! Pot să încep eu? Te rog! Ia să vedem! Pare un tip de conservă? Oh! Oh, nu! E o conservă de caracatiță! Ia să o deschid și să văd cât de groaznică e! Miroase absolut oribil! Da, dar trebuie să o pun pe tort! Astea sunt regulile! Ok, acum e rândul meu să apăs pe buton! Oh, am primit gumă de mestecat roz sub formă de pudră! O să deschid și o să torn peste tort! Acum o să presar pudra! Mmm, se simte de aici aroma delicioasă de căpșuni! Știi ce? Vreau să gust puțin! Wow, uite, m-am îmbrăcat în roz! Ce bine arăți! Hei, unde te duci? Am o idee și trebuie să folosesc mașina de spălat. Ok, astea sunt hainele mele. O să le pun în mașina de spălat. Și prosopul ăsta? Mingea asta de unde a apărut? Nu contează. O bag și pe ea la spălat. Și ghiveciul ăsta, se pare. Și șlapul ăsta. Ce faci aici? Hei, intră și tu în mașină. Fiu, abia ai încăput. Acum o să adaug pudra de gumă roz. Gata, ne vedem mai încolo. M-am întors. Wow! Mi-a făcut toate hainele roz! Pudra asta e uimitoare! Uite ce-a făcut! Totul are diverse nuanțe de roz! Uite mingea! Și ea arată foarte bine! În regulă! Hai, ieși de acolo! Arăt diferit? Cum am părul? Ah, ce haine drăguțe am! Amândouă suntem drăguțe foc! Să trăiască guma pudră! Ok, să revenim la torturile noastre! Hai să ne facem un selfie ca să ne aducem aminte de momentul ăsta! Când vine vorba de mâncat, fiecare are propriul stil. Mai întâi cartofii, apoi burgerul. O să fie bun! Prima gură e cea mai delicioasă. Dacă nu se întâmplă asta, evident. Dar chestia asta putea fi prevenită. Uite! Data viitoare când iei prima mușcătură, testează terenul mai întâi. Conținutul burgerului este intact. Vedem ce e în pungă. Și se pare că avem un câștigător. Ce bine că n-ai aruncat chestia aia. Pentru că o să salveze situația. Puneți burgerul în ea și totul va sta locului când muști. Mmm, ce bun e! Eva, explică întregii lumi cum ai făcut chestia asta fascinantă! Da, e un geniu! Chestia asta o să ajungă în cărțile de istorie! Eh, e bine să țintești sus, așa-i? Salutare! A sosit livrarea de pizza! Ah, bună ziua, domnișoară! Uitați pizza comandată! O zi grozavă! Dar chinul învinge mașina! Da, scuze, a trebuit să deschid ușa. Pizza! Pizza e preferata mea! Delicioasă! Arată așa de bine! Ador pizza! Ok, vreau felia asta, arată cel mai bine. Pizza e înțepenită, nu pot să o iau. Mami poate să mă ajute. Vorbește la telefon. E ok, pot să aștept să termine. Mami, am nevoie să-mi tai pizza. Nu acum, David, dragule! Mami vorbește la telefon! Dar eu vreau pizza acum! E atât de foame! Nimănui nu i-a mai fost atât de foame vreodată! Pizza! Acum s-o duc castor, o să rot cutia asta! Pizza se răcește, aș fi vrut să o pot tăia! Hei, bicicleta mea șmecheră! Arată ca un cutter de pizza! Ia uite cum se îmbâte! Ok, bicicleto, am nevoie de tine! Vrum, vrum! Da! Hai, bicicleto, hai! Taie toată pizza! Salvează situația!
Pizza e tăiată! În sfârșit o pot mânca! Îmi place pizza cel mai mult! Ah, stai puțin! David, ți-ai luat singur o felie ca un băiat mare! Hei, Thomas! Uită-te la asta! Ce tare e, nu-i așa? Da, da, e tare, dar încerc să citesc! Ia uite! Uită-te la asta! E și mai bună! Of! Nu mai contează! Mi-a venit o idee genială! Apropo de firul ăsta de pescuit, n-o să aibă habar ce-a pățit! Și gata! Am legat paharul de cheie folosind fir de pescuit. Și acum o să bag cheia în doza de suc. Acum o să torn sucul în pahar. Ah, hei! Da, torn niște suc. Ți-am spus să nu mă mai deranjezi! Poftim? Stai puțin! Ce e, Thomas? Cum ți-ai făcut paharul să plutească? Bine, îți arăt! Țin doza așa și încep să torn. Aha, ok! Hai că încerc! Și apoi dau drumul paharului! Nu! Poftim? Ce naiba? Nu a plutit deloc! De fapt, funcționează datorită unei chei! Te-ai prins? Ah, ha, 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 ce amuzant! Au! Vai, ce amuzant ești! Și ce deștept! Păi, trebuie să recunosc că am câteva trucuri în mânecă. De exemplu, fiți atente la asta! Mi s-a cam desprins degetul cel mare și iată! Dar nu-i bai, pot să-l pun și la loc! Ah, ce uimitor e! Se pare că fetele alea-l plac, nu glumă? Deci, cred că asta înseamnă că dacă învăț și eu să fac trucuri magice, o să fiu și eu uimitor! Ok! Se pare că am niște bomboane tic-tac și un marker! Clar pot să fac ceva cu ele! Mi-am pregătit bomboanele tic-tac și markerul! Nu trebuie decât să colorez cutia transparentă, dar nu vreau să colorez și eticheta și să nu uit de colțuri! Sunt gata să impresionez, fete! Hei, vreau să vă arăt ceva! Am o cutie de bomboane tic-tac portocalii, dar dintr-o mișcare le pot face albe! Wow! Oare cum a făcut asta? Ce truc magic genial! Ah, adică, dacă zici tu, frate... Bună! Trucul tău magic mi s-a părut uluitor! Magia a funcționat! Bună! Bomboanele tic-tac sunt preferatele mele! Păi, vrei câteva? Am destule aici! Cred că acest cuptor cu microunde a avut zile mai bune! Când l-am curățat ultima dată? Ce scârbos! Stai, mi-a venit o idee! Avem nevoie de păpușa asta! O să-i scot părul! Și o să torn niște apă! Apoi îi pun părul la loc! Acum trebuie să o băgăm în cuptorul cu microunde! Îl pornim și lăsăm păpușa să-și facă treaba! Ia uite! Cred că e gata! Acum trebuie doar să-l ștergem! Toată mizeria și grăsimea se curăță imediat! Vezi? Uite ce diferență! E atât de utilă! Tu ce ai? Stai așa! Bună, mamă! Ignoră-mă! David, nu mai face mizerie! Ce vrei să spui? David, să nu îndrăznești! Nu! Uite! O să cadă! Ups! Până aici! Calm, calm! Trebuie să plec! David! Uite ce mizerie e aici! Wow, e nervoasă! Nu pot să cred! Să plec? Uită-te la cuptorul cu microunde! Poți să-l cureți? Te rog! Ok, dar doar de data asta! Wow! Strălucește! Wow! Arată bine! Poftim, scumpule! Acum strângeți mizeria!
Ah, ce păcat! Ok, a meritat! Oare profa știe că am întârziat? Ce-am ratat? Ceva plictisitor, evident. Trebuia să fi mâncat înainte să plec. O să ronță eu gustare acum. Chipsurile mele preferate! Îmi plouă în gură deja! Există vreun alt miros mai plăcut? Ce? Știi regulile? Scuze! O să aștept! Nu mă puneți să fac asta? Nu vrei să respecti regulile? Nu! Atunci pleacă! Fie! O să-mi savurez gustarea în altă parte! Regulile ei sunt ridicole! Ar trebui să mă înfometez? Stai! Ce zici de dosarul meu? Oare îl pot folosi drept acoperire? Da! Golește punga de chipsuri și răsucește-o așa! Continuă până când e pe dos! Folosește două astfel de cleme și prinde-le la bază! Pune chipsurile la loc în pungă! Apoi rulează punga și prinde-o cu încă o clemă! La final, bagă inelele dosarului prin cleme! Apoi închide dosarul! O să fie epic! Poartă-te normal, poartă-te normal! Bella? Mâncarea a dispărut, vedeți? Bine, înapoi la treabă! Habar n-are doamna Appleby, că e fix sub nasul meu! Doar să nu ronțăi prea tare! Am văzut! Ce ai văzut, Betty? Elementele astea sunt dificile! Atâtea abrevieri! Vai, stomacul meu urlă! Stai! Am uitat că aveam niște ciocolată! Tina? Las-o jos! Dar mi-e așa de foame! Fie! Of, nu-ți face griji, Tina! Am ceva care ne poate salva! Îți plac geleurile? Ia niște forme amuzante și lipește-le scotch pe spate! Scoate-le folia așa! Și lipește-le pe elasticele tale de păr! Pariu că nu știai că erau geleuri! Acum, când ești flămândă, nicio problemă! Wow! E grozav! Pot? Asta mă cheamă! Fetelor, vă mâncați părul una alteia? La ce mă uit? Zici că sunt animale! Moda din ziua de azi, n-o să o înțeleg! Grozava asta! Ah, nu mai contează! Hm? Uită-te la tipul ăla de acolo! Cum se plimbă ca și cum noi mare șmecherie! Stai puțin, ce-ar acolo? Da, oul meu fiert tare! Și eu ador ouăle! Mai bine mă duc acolo! Cine ești? Salutare, amice! Nu miroase frumos! Îți place oul meu pentru că nu pot să-l ai? La naiba! E timpul să-l vrăjesc! Ce încearcă să fac acum? Mă spăimântă! Efectiv se holdează la mine! Ok, poți să iei tu oul meu! Stai să ți-l decojesc mai întâi! Gata, am scos toată coaja! Poți să iei tu ce-a mai rămas! Microbii tăi sunt peste tot acum! Stai să anulăm treaba asta! Acum mă simt prost! Știu! Ce are el acolo? Ce scrie? Să vedem! Care e cea mai bună metodă de a împărți un ou? Trebuie să existe o metodă prin care să rezolvăm dilema asta! Hei, stai! Pixul tău, dă-mi-l! Scriam cu el... Mi-a venit o idee! Hai să desfacem pixul ăsta! Scăpăm de toate mizeriile astea! Vreau micul arc care-i în capăt! Da, ăsta e! Fix ce-mi trebuie! Acum dăm oul ăla, o să-l tai cu arcul!
așa, până la capăt. Da, împărțit perfect. Nu pot să cred că sunt atât de deșteaptă. Ouăle astea arată așa de bine. Poftim bucata ta de ou, domnule. Bravo, ce isteț că te-ai gândit la asta. Hei, o să mănânci bucata aia? O să dau pe spate pe toată lumea cu cina asta delicioasă. Totul constă în folosirea ingredientelor proaspete. Miroase ca și cum puiul e gata. Ce delicios! Un pic mai uscat decât intenționam. Tot o să aibă un gust bun. Cred că o pot rezolva. De ce nu mi-a sunat alarma? Mi-ai făcut nasoale, alarmă idiotă! Trebuie să gândesc rapid! Știu! Sunt genial! Alo? Aș vrea să fac o comandă, vă rog! Mersi! Ce rapid! Mersi mult! Miroase mult mai bine ca al meu! Nu e așa că e frumos? Pe farfuria mea pare a fi creația mea! Musafira mea! Ceva miroase bine aici! Pentru mine? L-am făcut eu! E fierbinte, ai grijă! Cam murdărește, nu? Ai putea spune și așa! Cred că mi-ajunge! A fost bun, totuși! Hei, hai să-ți arăt un truc! Pregătit? Ia o tortilla și tai-o până la jumătate așa! Apoi adaugă chestii diferite pe fiecare sfert. Pot fi ingrediente sau sosuri. Apoi împăturește fiecare sfert așa, o pliere pe rând. Ultima! Perfect! Acum nu mai curge nimic! Poftim! Ce delicios, nu? Nu vei mai mânca tacos la fel iar? Ce film înfricoșător! Nu-mi place deloc, Matthew! Serios? Mie mi se pare genial! Nu intra acolo! Nu mă pot uita la asta! Nu mai amesteca atât de zgomotos! Ai spus ceva? Dă punga aia! Nu aud replicile din film! Nu! Nu faci asta! Poftim? Cum e posibil? Mersi! Ce băiat cu minte! Așa mănâncă tot! Cred că glumești! M-am săturat! Așa mai vii de acasă? Haide, serios? Nu poți scăpa de mine! A devenit ceva personal! Ce-ai de gând să faci? Ce crocant e! Nu mai suport! Hei! E doar vina ta! Măcar mi-a rămas chipsul ăsta! Lucrează aici cumva? Arătați bine, fetelor! Gata cu foșnetul ăla enervant! Pa, pa! Am scăpat în sfârșit! Și apoi fata te-a băgat în coșul de gunoi? E tot mai periculos să ieși pe stradă? Păcatul meu! Nu! Ferește-te! Ferește-te! Exact! Hei, ia uite, lovitura finală! Da, e așa bine să câștigi! Sunt neînvins! E groaznic cât câștigă! Se crede așa grozav? Pun pariu că trișează? Sau poate că are niște coduri de trișat? Mă face așa de... Hei, stai puțin! Am o idee genială ca să-i dau o lecție! Am banda adezivă, o bucată lungă! Acum foarfeca! De ce e pisica asta de pluș aici? Evrica! Invenția mea genială e gata! E timpul să-mi pun planul în aplicare! Thomas! Ce e? Vrei să-ți iei revanșa? Hei, ce e asta? Așteaptă! E un pariu de băut! Scoate banii! Bine, poftim! Ok! 3, 2, 1, bea! Trebuie să beau cel mai rapid și câștig!
acum, de bea mult mai repede ca mine. Trebuie să trag și mai repede. Aproape am terminat! Gata! Da, am câștigat! Adică iau banii? Pa! Mă duc la cumpărături! Cum de m-a bătut? Stai! A trișat! Eu aveam mult mai mult de băut! Tina! E ușor să te gândești la altceva când gătești. Ah, da, încă gătesc. Dar să-ți pierzi concentrarea poate fi dezastruos, mai ales când vine vorba despre folosirea mixerului. Ce puternic e! Ia să intru pe Insta cât se amestecă asta. Lizzie, ai grijă cum înclini mixerul? Oameni buni, adăpostiți-vă! Trebuia să fii atentă la bol. Oh, te-a nimerit fix în față. Dar puțin aluat de brioșă pe față e cea mai mică problema lui Lizzie. Oh, nu-i bine deloc. Hei, Lizzie, am ajuns acasă. Ai ajuns la fix pentru surpriză. Te-ai luat cumva la bătaie cu brioșele? Cum ai făcut așa ceva? Du-te să faci un duș, bine? I-am dat un singur lucru de făcut. Am uitat de astea, dar chestiile astea or să ne salveze. Farfuriile de carton pot preveni problemele făcute de mixer. Fă două tăieturi în formă de T cu un cutter. Găurește complet farfuria. Apoi scoate paletele mixerului și bagă-le în găurile făcute. După ce le-ai fixat bine, bagă paletele la loc în mixer. Și uite așa, ai scăpat de stropi! Destul de ingenios, nu-i așa? Vai de mine, ai reușit! Arată absolut perfect! Nu vrei să te ocupi tu de făcut prăjituri? Da, miroase bine și e super gustos! Alo? Da, voiam să fac o programare! La ora 3? E bine! Ai grijă, mamă! Doamne! Puteai să-mi scoți ochiul! Și-a lăsat oul! Ah, soarele ăsta e grozav! Așa relaxant! Sac, pac! Ups! Asta e! Vai, îți place bombonica? Tit! Ești așa drăguț! Dar ce-i cu mirosul ăla? Transpir ca un porc aici! Oh, Doamne! Mama! Trebuie să fac ceva! Doar îl întorc, nu? S-a lipit de tigaie! Aoleu! Ce se întâmplă? Hei! E chiar distractiv! Woohoo! Oare pot face un salt de data asta? Of! M-a durut rău! Ce naiba s-a întâmplat aici? Se pare că sunt gătit de tot, nu? Mama, o să mă ucidă! Dar arată amuzant! Mi s-a făcut sete de la atâta muncă! Știu! Dar avem suc! Aha. Stai, trebuie să aduc ceva. Ia uite ce desfăcător de sticle cool. Capacul sare imediat. Atât de repede și ușor. Nana, e rândul tău. Dacă zici tu. Unde se duce? Hei, îmi dai mie bicicleta ta? Poftim? Îți dau bani. De acord, ia ta. Mersi! O să o pun aici. Apoi o să folosesc pedala ca să scot capacul sticlei. Wow! Dar ai cumpărat o bicicletă? Da! Noroc! Acum o să desfac doza. O să întorc invers desfăcătorul de sticle. Și cheița a fost ridicată. Șmecheră treaba, nu? E super util desfăcătorul. Ok, eu n-am nimic atât de fițos. Cred că o să-mi folosesc degetele.
E super simplu! Dar... nu mai contează! Cred că e calitate! Hai să ne savurăm sucurile! Bună! Ce mai faci? Ai chef de o gustărică? Iu! Aia are așa mult zahăr în ea! Prefer să fiu sănătoasă, mersi! O să fiu în mare formă! De-aia mănânc doar alimente verzi! Și băuturi! Ar trebui să încerci și tu! Eu? Eu prefer o dietă curcubeu! Plină de alimente galbene! Maro și restul culorilor! Și nimic nu bate culoarea roz! Nu! Nu știi regulile? Uf! Dar chiar vreau să o mănânc pe asta! Mă rog, trebuie să ajung la o oră! Ce tristețe! Se pare că o să mă antrenez pe stomacul gol! Mirosind proaspăt, desigur! Stai puțin! Am o idee! Oh, da! Ca să furișez chestia asta, scoate conținutul deodorantului și înlocuiește-l cu vată de zahăr! Viclean, așa-i? Și miroase mult mai bine acum! E timpul să transpir! Continuă! Doar o secundă! Scuze, recuperez! Gata! Haideți! Da! E timpul pentru o gustare! Transpir ca un porc! Fă ce trebuie să faci! Glumeam! Doar am nevoie de nițel zahăr! Mai bine nu forțez norocul! Frate, astea chiar ard! Nu se poate! E atât de amuzant! Blea, are un gust oribil! Are nevoie de niște zahăr! Wow, nu mă așteptam la asta! E amuzant! Unde e băutura mea? Oh, e doar zahăr! Dentistul meu o să fie extrem de supărat! Cât zahăr am pus în ea? E atât de enervant! Deși cred că știu cum pot să rezolv problema asta, borcanul ăsta de unde arahide o să fie util. O să pun zahărul în el. Apoi o să-l șurubesc la loc capacul. Acum îmi trebuie șurubelița asta ca să fac o gaură în capac. O să răsucesc nițel ca să măresc gaura. Trebuie să încapă un pai în ea. Mult mai bine! Cantitatea perfectă de fiecare dată! Ne întâlnim iar, agentule de pază! Ha, văcărița la modă? Holul ăsta nu e suficient de mare pentru amândoi! Ah, serios? Serios! Scoateți armele! Ah, da? Știi să citești? Arată-mi bunurile! Nu-i nimic aici! Nu furișez mâncare, domnule! Bucurați-vă de prezentare, Duduie! Ce doamnă drăguță! Sofia! Arăți uimitor! Nu mă părâți! Sunt încărcată! Și una pentru tine! Mersi! Acum să vină moda! Asta! Ceaiul cald sună bine! Chestia asta cu ghimbire, cea mai tare! Intră acolo! Ața! Cum mai scot pliculețul? Au! Fierbinte! Trebuie să scot chestia asta de aici! E cea mai enervantă chestie! Să trecem mai departe, da? Comanda de pâine prăjită cu gem vine acuș! Dar întâi trebuie să tindem untul! Chestie care poate fi uneori dificilă! Hai, întinde-te! Pâinea asta e prea moale! Hai, frate, nu te rupe! Micul ăsta dejun se transformă într-un dezastru! Hai să pun și gemul! Ce-ar putea merge prost? Ah, prima linguriță din borcan! Situația se tot îmbunătățește! Ce e? Chiar îmi place marmelada, bine? Și acum e gata! Dar e un pic dificil de ridicat!
E timpul pentru prima... Bun, ceaiul ăsta o să fie grozav. Oh, în timp ce aștept să se infuzeze... Hei, David! Ce e? Vreau și eu ceva de băut, te rog! Ah, ok, sigur! Oh, e un mix de ciocolată caldă aici! Bun, dulciuri! Dulciurile sunt cele mai tari! Da, stai să scot chestia asta! Hei, ce naiba? Ai mâncat toate dulciurile! Haide, dă-mi-o pe aia imediat! Vorbesc serios! Dă-mi chestia aia chiar în momentul ăsta! Nu glumesc! Of, sunt atât de supărat pe tine acum! Dar ciocolățica! Of, fie, ia-o înapoi dacă înseamnă atât de mult pentru tine! Mersi, David! Grozav! Acum nu mai am nimic dulce de mâncat! Ok, nu o văd pe nicăieri, pot să mă furișez aici! Și acum o să-mi iau punga cu râme din jeleu pe care am ascuns-o aici! Da! Ador jeleurile! Sunt preferatele mele! Bună, David! Îmi dai și mie niște râme din jeleu? Te rog! Of, ia toată punga atunci! A luat-o! Dar asta făcea parte din planul meu! Pentru că în timp ce le mănâncă ea pe alea, eu am o rezervă și mai secretă! Am luat un tub de paste de dinți și am scos-o pe toată! Oh, uite-te la gelul ăla! Ok, tubul e gol, o să arunc pasta de dinți! Și acum o să-mi aduc râmele din jeleu! O să le bag în tub! În cap, perfect! Acum o să pun capacul la loc ca să finalizez camuflarea! Și acum când vreau să mănânc o râmă din jeleu, am una pregătită! Da! Abia aștept să mestec jeleul ăsta delicios! Ce bun e! E ușor să te gândești la altceva când gătești! Ah, da, încă gătesc! Dar să-ți pierzi concentrarea poate fi dezastruos, mai ales când vine vorba despre folosirea mixerului! Ce puternic e! Ia să intru pe Insta cât se amestecă asta! Lizzie, ai grijă cum înclini mixerul! Oameni buni, adăpostiți-vă! Trebuia să fii atentă la bol! Oh, te-a nimerit fix în față! Dar puțin aluat de brioșă pe față e cea mai mică problema lui Lizzie! Oh, nu-i bine deloc! Hei, Lizzie, am ajuns acasă! Ai ajuns la fix pentru surpriză! Te-ai luat cumva la bătaie cu brioșele? Cum ai făcut așa ceva? Du-te să faci un duș, bine? I-am dat un singur lucru de făcut! Am uitat de astea, dar chestiile astea or să ne salveze! Farfuriile de carton pot preveni problemele făcute de mixer. Fă două tăieturi în formă de T cu un cutter. Găurește complet farfuria. Apoi scoate paletele mixerului și bagă-le în găurile făcute. După ce le-ai fixat bine, bagă paletele la loc în mixer. Și uite așa, ai scăpat de stropi! Destul de ingenios, nu-i așa? Vai de mine, ai reușit! Arată absolut perfect! Nu vrei să te ocupi tu de făcut prăjituri? Da, miroase bine și e super gustos! Mă simt norocoasă? Poate, poate! Ah, asta e! Da, îmi pot folosi iar ambele mâini! Ia să vedem! Midi? Nu-mi prea plac fructele de mare! Ce crezi sos arată? Tu ce-ai primit? Ce greu e! Și-am primit tot midi! Habar n-am cum o să le mănânc! Dar trebuie să încerc! Mult succes! Mersi, o să am nevoie! Ce slinoase sunt! Dar sunt comestibile totuși! Hei, e chiar bună! Te cred pe cuvânt! Aș putea trăi cu așa ceva? Ce mult îmi plac! Ce gust proaspăt au! Sunt delicioase! Ah, ultima! Aș mai fi mâncat câteva? Ok, e rândul tău! Cât de rele pot fi la gust? Nu vreau să murdăresc tricoul! Poftă bună! Ugh, miros îngrozitor! Dar o să le mănânc! Sunt bune, nu-i așa?
Ah, da, sunt delicioase, mai vreau. Au devenit mâncarea mea preferată. Stai puțin. Oh, eram sigură că o să funcționeze. Ia asta. Și mănâncă midiile rămase. Ok, le mănânc. Nu se desprinde. M-ai lovit cumva cu o midie în față? Ups. M-am săturat, nu mai am chef de joacă. Dă midia aia încoace. Hei, unde a dispărut? Gura mare! La fix! E dezgustătoare! Trebuie să mă spăl pe dinți! Tu de ce râzi?